Dragi prieteni, stimați colegi și slujbași ai bisericii, un privilegiu deosebit pe care îl am este faptul că întâlnesc slujitori ai lui Dumnezeu din toată țara și adesea din toate părțile lumii. Săptămâna aceasta m-am întâlnit online cu aproximativ 250 de conducători ai Bisericii Adventiste de pe toate meridianele, în cadrul Consiliului Anual al Conferinței Generale. Asta îmi amintește de Psalmul 122. David, omul lui Dumnezeu, se bucura când era invitat la casa Domnului, pentru că acolo, în Ierusalim, înaintea Domnului, semințiile lui Israel se întâlneau la sărbătorile naționale, după legea divină. Și noi, credincioșii adventiști, suntem entuziasmați că facem parte dintr-o familie mondială și că reprezentanți ai bisericii se întâlnesc de câteva ori pe an să aducă slavă lui Dumnezeu în cadrul consiliilor anuale ale Conferinței Generale. Mai mult, Biserica Adventistă are reputația de a fi singura denominațiune în care mii de lideri, delegați din 213 țări, se întrunesc odată la 5 ani pentru a analiza starea bisericii și pentru a dezvolta o viziune comună de lucru. După cum știți, din cauza răspândirii coronavirusului, ultima întâlnire de acest fel a fost amânată pentru anul 2021. Prin urmare, în cadrul întâlnirilor din ziua de miercuri, la propunerea Consiliului Președinților, Secretarilor și Trezorierilor, s-a votat ca în viitor membrii care nu pot participa personal la locul întâlnirii să poată vota prin intermediul conferințelor electronice sau prin mijloace de comunicare asemănătoare. Conform regulamentelor votate, 2/3 dintre delegați vor participa fizic la sesiunea conferinței generale. Pentru aceia dintre dumneavoastră care doriți să vizionați ședințele Consiliului Anual, vă anunț că Agenția Adventistă de Știri difuzează pe YouTube părțile cele mai importante ale lucrărilor. Ședințele sunt transmise în fiecare zi live, dar înregistrarea rămâne disponibilă și poate fi urmărită oricând. Astăzi, vineri, 9 octombrie, pentru ca delegații să respecte sabatul în toate țările din care se conectează, Conferința Generală nu a programat nicio întâlnire de lucru și astfel, momentele apusului de soare rămân sacre pentru toți participanții. În continuare, vor apărea pe ecran câteva statistici din raportul secretarului Conferinței Generale. Vă ajută să vă formați o perspectivă globală asupra bisericii. În anul 2019, biserica a înregistrat cea mai mare pierdere de membri la nivel mondial, adică aproximativ 1 milion de credincioși. Contextul pierderilor este mai larg. În ultimii 55 de ani, peste 16 milioane de adventiști au ales să părăsească credința. Altfel spus, după cum observați pe ecran, în ultima jumătate de secol, rata netă de pierdere a membrilor este de 40%. Însă, dacă privim imaginea de ansamblu, biserica a crescut. Vedeți aici intrările din ultimii 9 ani, din 2011 până în 2019. În fiecare an au intrat în biserică cel puțin 1 milion de noi credincioși prin botez și mărturisire de credință. În unii ani, chiar mai mulți, aproape 1,5 milion de noi membri. În prezent, biserica numără aproximativ 23 de milioane de persoane înscrise ca membri în registrele bisericilor locale. Pe continente, aceștia sunt răspândiți după cum puteți vedea în imagine. În ordine descrescătoare, circa 40% sunt în Africa, 30% în America Latină, 20% în Asia și mai puțin de 10% în America de Nord, Europa și Oceania. Circa 0,3% din populația adventistă la nivel mondial se găsește în țara noastră, în România. În acest slide găsiți fondurile pe care biserica de la toate nivelurile de organizare le-a investit în misiuni biblice, de caritate și sociale. În perioada 2015-2019, credincioșii adventiști au donat aproximativ 75 de milioane de dolari, cheltuiți pentru vestirea Evangheliei și pentru ca lumea noastră să devină un loc mai bun. Întorcându-mă în România, vă informez că săptămâna aceasta am întâlnit peste 1/3 din pastorii adventiști din țară, aproximativ 140 de colegi. La cantonamentul pastoral din Muntenia
am stat față în față cu dumnealor, iar în conferința Transilvania de Nord ne-am întâlnit prin intermediul platformei Zoom. În ambele ocazii am fost împreună cu pastorul Gelu Poinariu, directorul Departamentului de Tineret, și cu profesorul Sebastian Felea, directorul Departamentului de Muzică. Fiind invitat să predic în deschiderea programului, am abordat eficiența slujirii pastorale, în special calitatea și rezultatele ei, și am folosit metaforele biblice de familie, ogor și templu, urmând textele din 1 epistolă către Corinteni, capitolul al 3-lea. Ulterior, am avut ocazii bune, după aprecierea mea, de a dialoga cu dumnealor în ce privește strategia și deciziile Uniunii în anul 2020. Închei cu o expresie folosită frecvent de președintele Bisericii Adventiste Mondiale. Adesea, pastorul Ted Wilson spune că astăzi adventiștii sunt ancore de stabilitate și stâlpi de speranță. Să împlinească Dumnezeu expresiile acestea și de asemenea să vă dea binecuvântările din Psalmul 122, versetele 6 la 9. Cei ce te iubesc să se bucure de odihnă. Pacea să fie între zidurile tale și liniștea în casele tale domnești. Din pricina fraților și a prietenilor mei, doresc pacea în sânul tău. Din pricina casei Domnului, Dumnezeului nostru, fac urări pentru fericirea ta.